What is love? Baby, don't hurt me no more. Baby, don't hurt me no more. What is cu băieții? Bună dimineața! Cum vă simțiți în această dimineață minunată în tabăra lui Nelu? Mă simt de parcă aș vrea să dorm. Vai. Bună dimineața! Cum vă simțiți în tabăra lui Nelu de dimineață? Ideal! Super! Eu nu știu. Numai că mă dor capul, că vreau să mai dorm puțin. Vrei să mai dormi un pic? Ce părere ai despre tabăra noastră? Ideală tabără pentru toți copiii din lume. Super! Hai! Părerea ai despre tabăra lui Nelu? E bine, e ciotca. Părerea despre tabăra lui Nelu? E toate ghine, numai că patele astea ca pieți. Da, scârțăi! Părerea despre tabăra lui Nelu? E foarte bine, ciotca. Faci ASMR? Da! Ia, zi ceva ASMR. Cine mai vrea? Vreau să adaug. Hai, adaug. Vreau să adaug. Nu ne-a plăcut că trebuia să învățăm imnul, dar l-am învățat așa până la sfârșit. Dar ia cântați-l repede, amuia. Hai. Stele strălucește mai tare, ne zâmbește dulce de acolo din cer. Și peste tot e doar zâmbet și soare, într-o cunună le împletim. Pa, pa!